Cam Andrei? Trebutul. Andrei, la mulți ani. Acum vreau să faci cap care da, cu tot, cu ea. Dar pe care ai până la 12. De ce ai stat până la 12? Să faci 18 ani? Când ai fost nerăbdător? Nu.
Noi plecăm pe 9, acum e 8 jumate, la 9 plecăm, în care o ducem noi, restul și ei, are ultima zi, nu. Ale doarme încă, da. La fel, dacă vii, tragi pauză, știi, dar vii fix pauză. Bine? Dar încearcă să fii mai repede, nu? 9 fără 10. Așa, 9. Vrei să vii și tu? Da. Cu noi? Deodată? Foarte bine. Și... Da, mai bine vino și tu cu noi, că să fim, ca astăzi nu mai venim încoace și voi veni dacă vrei, dar vrem să... Dar hainele de nu ți le pune pe jos, totuși. No, zi la mami, mai vrei corn? Nu. Nu, bine, lasă să ne ziceți noi. Bine?哎呀，妈，我有那个。 Aici, în stradă, nu să-i puși, o să stai îmbrăcat, bine? Hai că după aia noi Păi eu fac fac. astăzi dimineață, trebuie că astăzi o mă văd eclipsa, trebuie să dăm din porci. Că eu fac video. Why? Tell him that it's your manager. Why? Dabby do better, hey. He just say why? Tell him that. Mighiat. El are aia. Îi lași aici să-i slipse. O să te îmbraci. Încet. Aici ați fost toate curate, Matei, în fosul ăsta la cer, la ceva, da? În vin. Să știi. I never. Haide. Hai că trebuie să culegem, că vin ăștia alți copii și culeg toate și noi ce Să le culeagă. să le luăm.